Cer îngăduință, am o problemă de familie. Ce crulă, mă, dobitucu, nu ți-am zis să mă mai caut seara? Cum? Faci pe banii mei și pe ce? Ce ai, Mecla? Așa faci? Pe tine o să faci! Pe tine o să faci! Numita Eleonora Popescu? Cine întreabă? Băieți, vă rog să fiți înțelegători. Ia zi, dai banul. Eu mi-aș da și sufletul numai. Ce să facă, mă, Garidu, cu sufletul tău? Să ți-l pună formol? Domnule, dumitale îți vorbesc. Te văd așa mai milos. Am pus. Nu mai vede domnul Oasi banii în veși. Eu aș putea face rost de acolo de niște oase de pterodactil. Te rog, ce? Dactil. Voi mă las pe mine întreba că... Ca cuvin spumele pe mine și vă toc fideluță. Estere, mă jur pe cea mai sfânt că azi fac rost de bani. Am un plan beton. Cu ce începem? Cu zmotoceii lui Sfântul Ilie sau cu degețul lui Dracula? Kazakov? V-am încurcat cu prietenul meu Ivan din Bălți, care eu cu soră sa. Șeful, e ceva care îmi pute. La tine, la curul, pute! Hai, go, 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 go! Banii sau viața? Banii!